Sus cu sârbata ram de pide. Prezentăm o melodie foarte specială în cinstea tuturor domnilor. Am făcut la viața mea destule băuturi, femei și nebunii, dar de mine ce se poate spune? Sunt un tată bun pentru copii și ca orice om de rând în viață am făcut greșeli, am și iertat, am păcate, recunosc și gata. Vreau să mor cu sufletul împăcat. Nu sunt bărbatul ideal pentru o femeie, nici ușă de biserică nu pot să spun. Nu sunt prietenul perfect și am defecte, dar îmi iubesc familia ca un nebun. Nu sunt bărbatul ideal pentru o femeie, nici ușă de biserică nu pot să spun. Nu sunt prietenul perfect și am defecte, dar îmi iubesc familia ca un nebun. Nu sunt eu la mare și tare să spun că sunt atot și utor, om cinstit, golan, bărbat în casă. Sunt și eu un simplu
fost prizonierul vieții mele. Nu regret nimic din ce-am făcut, și cu bune și cu multe rele. Mâine aș lua-o de la început. Nu sunt bărbatul ideal pentru o femeie, nici ușă de biserică nu pot să spun. Nu sunt prieten, nu perfect și am defecte, dar îmi iubesc familia ca un nebun. Nu sunt bărbatul ideal pentru o femeie, nici ușă de biserică nu pot să spun. Nu sunt prieten, nu perfect și am defecte, dar îmi iubesc, dar îmi iubesc familia ca un nebun. Taraf de Pitești pentru dumneavoastră.